Every year, 10,000 babies are abandoned in Romania's hospitals. Since the fall of Ceausescu 18 months ago, around 10,000 children have been adopted. The Romanians are trying to introduce a fairer and more efficient way of finding family homes for the tens of thousands of children in institutions. Amintirile în orfelinat, de fapt, e greu și sunt multe de descris pentru că s-au întâmplat foarte multe. Ca să iau pe partea abuzurilor fizice, la fel sunt foarte multe, ca să fie partea... Eram singur într-o cameră ce era pregătită pentru renovare și îmi găseam companii în fel de jocuri, le inventam și ceva de genul ăsta. După care acea educatoare m-a luat, practic m-a smuls din locul respectiv și m-a dezbrăcat la spatele gol. Și am început să mă bată cu funia pe spate. Claudia was born with one arm and placed in state care as an infant. Her mother died from complications arising from childbirth. She grew up in 4 orphanages in different parts of Romania until she was 18. Efectiv eram a nimănui. Erai tratat practic ca un animal. A huge system of orphanages was created in Romania during the communist dictatorship of Nicolae Ceausescu. His dogmatic vision turned motherhood into a state duty as he attempted to increase the population in order to fuel the economy. As the population increased by more than 4 million, he exported food to pay off the national debt while he rationed supplies at home. The Romanian people were left hungry, while Ceausescu built himself huge palaces. In December 1989, a violent revolution began. Within weeks, the regime was defeated and its dictator executed. The world then discovered the most haunting legacy of Ceausescu's Romania: the fate of over 100,000 children abandoned in the country's dilapidated orphanages. Ideea e că pe vremea lui Ceaușescu nu se accepta sub nicio formă persoanele cu dizabilități. Ne la locul ei, stăteam în pacele pătuțuri cu grilaje, eram lăsat cu fecalele numărul 2, numărul pipi și caca, ca instrumente de curățare pentru noi, furtunurile și mătura, cu apă rece și cu leșie. Today, Claudia works as a supervisor at the Jan Holban Institution in Iași, Romania's second largest city. It's the same institution where she lived as a teenager 20 years ago. Jan Holban is due to close in 2019. Ce voi face când se va închide Jan Holban? Voi fi cam singura care nu va plânge sau nu va regreta, dat fiind amintirile ce le-am avut și aici, destul de urâte și dureroase. Just over 7,000 children live in Romania's 163 institutions, all of which will be closed within the next decade. It's part of a global shift to shut down large institutions, which can often reduce a child's potential and expose them to abuse and exploitation. The charity, Hope in Homes for Children, has worked with successive Romanian governments to close down 31 orphanages. Any institution like Jan Holban should be closed. They do not offer family love. They do not offer the child what a child needs most, which is to belong to a family, to have a mother and a father, to feel special. It's about a simple paradigm shift. We look at where the children come from, and we have a program to prevent child separation from families. We look at where they go to, and we see how many of them could be reintegrated back into their own families, extended families, or in foster care, for those for which foster care is an option. Some former residents of the Jan Holban Institution have already made the transition to a new family home, funded by the state. The Manole sisters
had lived at Jan Holban for 5 years following a family tragedy. Having raised their own children, uncle and aunt, Theodore and Marichica, decided to foster their 5 nieces. Mama mea a plecat de acasă cu mulți ani în urmă. Am rămas cu tatăl nostru și el a fost omorât. Și a trebuit, noi eram minori și a trebuit să mergem în acest centru. Că eram minori și ne-a luat direcția protecția copilului. Sunt surori și dacă se despărțesc, după aceea e greu să mai găsesc una pe alta. Așa să fie împreună, să cunoască, să țină legătura, să fie alături și de verișori, să fie împreună, să nu se despartă. Taică-s-o decedat, așa, și ne-am hotărât, tot a fost la noi de mici. Luăm să le facem bine, adică să le ajutăm. Okay? Maică le-a lăsat și ne-am hotărât să le luăm. The Manole sisters have been lucky. Around the globe, over 2 million children still live in orphanages. For those who cannot be reintegrated with their families, their future hangs in the balance. O să fie mulți copii care o să duc, știu, la căsuții, care o să prindă dintre noi. Unii nu prind, alții le prind, depinde de vârstă. E frumoasă viața la Cămeni. Am avut mult sprijin din partea educatorilor, supraveghetorilor, chiar și la domnul director. Dar pe parte e și bine. În familie, în chirii, chiar. E ok. Many older children are likely to be relocated, not into families, but into smaller state-run group homes. After years in institutions, some can find this overwhelming. The global shift away from state institutional care has its risks. Finding new homes for vulnerable young people can only work if their well-being can be ensured, as they make the transition to independent life outside of state care. Ce au nevoie pare un lucru așa de simplu. Afecțiune, dragostea părinților, ca ei, practic, să crească în sânul familiei și nu în sânul statului. A fi acceptați, în primul rând.